Această emisiune vă este oferită de Aqua Carpatica. Bună ziua, bine v-am regăsit! Sunt Roxana Ioana Gabor Iliescu și vă invit la o nouă ediție a emisiunii Împreună pentru Natură. Realizatorul emisiunii este acum și pe post de invitat, dar mai ales de ajutor, pentru că invitatul special din această după-amiază la Împreună pentru Natură este Eric Thompson, profesor în Modern Mystery School, profesor nu doar de științe, ceea ce noi numim științe ezoterice, ci știință, metafizică, care sunt legăturile dintre natură și natura noastră umană, care sunt legăturile dintre manifestare și misiunea noastră personală. Eric Thompson predă la nivel internațional, el este din Statele Unite, 20 de ani a trăit în Brazilia și predă cursuri precum Kabbalah, cele 12 rase de pe Pământ, Empower Thyself, inițiere în Școala Misterelor, Journeys of the Spirit, foarte multe clase care unesc, aduc la oaltă știința și spiritualitatea. Așa că am deosebită onoare să-i spun bine a venit astăzi în studioul Canal 33 Împreună pentru Natură. Welcome here. Thank you. It's good to be here. Și bine ai venit, Paul Gabor Iliescu, la propria ta emisiune. So glad to be here. Sunt atât de bucuros să fiu aici. În această ediție ne-am propus să facem legătura dintre știința naturii și viața noastră. Ce putem aplica? Știm deja din Feng Shui, nu, despre orientările cu nord, sud, est, vest, cum facem, ce punem de obicei. Cristina Groza este aici și explică cam care sunt energiile anului. Tot la fel, energiile naturii ne vorbesc foarte mult despre cum ar trebui să ne trăim noi viața. And I just explained that we already know about Feng Shui and we are familiar with that. But we are less familiar with the elements of nature and how can you use them on day-to-day basis for our lives. So nothing, very strange and esoteric, but day-to-day life. Mm-hmm. Well, thank you for having me. Very pleasure to be here. I would say that the four elements, right, which is earth, water, air, and fire. Mă bucur foarte mult să fiu aici și pot doar să vă spun că cele patru elemente care în înțelegerea noastră sunt pământul, apa, aerul și focul. Are four elements that make up earth, and it also makes up our body. Ele compun atât pământul ca și planetă, cât și corpul nostru. So if it makes up our body and it makes up where we live, it would be really beneficial if we can connect to this, don't you think? Și din moment ce aceste patru elemente ne compun lumea și în același timp și corpul nostru, cred că ar fi într-adevăr benefic să știm să ne conectăm cu el. Because when we're connected to all four of the elements, then we can really feel like ourselves and we can feel like we are connected to all of nature. Pentru că doar în momentul în care ne conectăm cu adevărat la aceste patru elemente, ne putem simți noi înșine și vom simți că suntem conectați într-adevăr cu natura. So, for example, I won't go into detail today. We can do that another time. But, for example, fire, right? Yes. Fire is about the idea, right? It's about when you have a lot of ideas. And some of us have a lot of fire. We always have so many ideas, yes? De exemplu, focul este conectat cu ideile. Și mulți au foarte, foarte mult foc și atunci o să vedeți la ei foarte, foarte multe idei. But yes, they have ideas, but they don't know how to, or they don't go on earth with them. Deci au idei, dar nu le manifestă, nu le aduc în plan terestru. Cunoașteți oameni din aceștia? Exactly. That's the missing piece, right? Because we have so many ideas and we don't bring them to earth. We don't bring them to the physical.
Exact despre asta este vorba. Avem foarte multe idei pe care nu le aducem în realitatea noastră fizică de zi cu zi. So, how can we do that? Yes. Well, that's where you need the earth element. Earth is the world of action. Deci cum facem asta? Pentru aceasta avem nevoie de elementul pământ. Pământul este elementul care reprezintă acțiunea. So just to think about things, you know, I have a lot of fire energy, really doesn't help me unless I get up and do something with it. Right. Și degeaba am foarte multă energie și foarte multe idei, asta nu mă ajută cu nimic dacă nu mă ridic și mă apuc să și fac ceva, încep o acțiune. And so it's very important that we take action in this world, or else you're just going to be thinking about going to Paris someday, and someday I'll do this. Și e foarte important să acționăm în lumea în care trăim, pentru că dacă nu, toate ideile noastre rămân doar la stadiu de vise și o să visez că mă duc într-o bună zi în Paris. So we understand that, right? But Yes. if we can connect with these elements, or for example, to connect with fire, you would want to connect with the sun, you would want to connect with maybe the heat, you want to connect with something that reminds you or awakens fire within you, passion. Și dacă ai vrea să te conectezi cu focul, atunci probabil vrea să te conectezi cu soarele sau pur și simplu cu căldura și în orice caz este ceva ce ne stârnește, ne amintește de pasiune. So it's important that we connect with it. So how can you do that? Well, I would say if you want to connect more with earth, then I would suggest you go out into the earth or go into nature, go to the beach, put your feet in the sand. Și cum facem să ne conectăm cu elementul pământ, cel al materializării și acțiunii? Pur și simplu ieșim afară și ne plimbăm pe pământ sau putem să mergem în natură sau pur și simplu mergem pe malul mării și pășim pe nisip. But now people are afraid because if you go to the grass, you might get a bug or something, and who knows what this is. Or if you go to the beach, that might be a glass that you can cut your feet with. We arrive to be afraid of nature more than working. Nu e așa? Cum să ne mai ducem să mergem cu picioarele goale pe iarbă, că luăm, mă rog, Lyme sau mai știu eu ce altă boală, sau să mergem pe plajă, găsim acolo, ne tăiem cu vreo sticlă. Yeah, that's true. So how can you get over being afraid of something? So if you doubt something or you fear it, really the only way for you to stop doubting is to know it, is to go out and face it. Și într-adevăr, așa este, dacă ți-e frică de ceva sau dacă te îndoiești de ceva, singura modalitate să treci peste acest neajuns este să te duci și să te confrunți cu acea realitate. So maybe you step on something, but the chances are very small that will happen. 99% of the time, that's not going to happen to you. Poate o să pășești în ceva ascuțit, dar șansele să se petreacă așa ceva sunt atât de mici încât 99,99% din cazuri nu se va întâmpla nimic. So I think that we as humans aren't very good at math because because if we only think maybe one out of 100, maybe I step on some rock or something. Da, asta mă face să cred că noi oamenii suntem foarte, foarte buni la matematică, pentru că, de fapt, iată, doar în 0,001% din cazuri ai, într-adevăr, o șansă să pășești în ceva ascuțit. But 99 times out of 100, it's going to be fine, and you're going to feel the sand, and, you know, then you're going to be able to experience something. Dar în 99 din 100 de cazuri poți să te plimbi într-o plimbare plăcută, în nisip și poți să te bucuri de toate acele lucruri. So, yeah, go ahead. Yeah, you know, about manifestation, and I'm sure I want to invite you on the other show, Sănătate, Trup și Suflet, to discuss about the mindset of manifestation. But people, yes, they start to go to courses for manifestation, but yet to manifest the connection between manifesting the life you want and walking on the beach and barefoot on the ground, it's like I don't understand the connection, let's say. Și spuneam că noi suntem obișnuiți deja să ne ducem la cursuri, dar legătura dintre a merge cu picioarele goale pe pământ și să manifesti viața pe care o ai, parcă lipsește ceva. That's a great question. I was an engineer before,
And engineers, if you don't know, they are very logical, right? So there's right and there's wrong. Yeah? Ai mare dreptate. Înainte să fac ceea ce fac acum, eram inginer și nu știu dacă știi asta, dar inginerii sunt niște ființe foarte, foarte logice. You know, so for me, it seemed like your question, it seemed like, well, how can it be that simple, right? Yeah. It must be more complicated. There must be something else I have to do. The secrets. The secret. Yeah, what's the secret? Deci pentru mine, de exemplu, mie mi se pare foarte ciudat că este totul atât de simplu. Întotdeauna mi se pare că trebuie să găsești ceva mult mai complicat care e în spatele acestei. So, yes, connecting with the elements is a secret. It's going to help you to be able to manifest, because we manifest through fire, water, air, fire, and earth. Deci, da, într-adevăr, secretul este să ne putem conecta și această conectare se face prin a manifesta și de a ne conecta cu pământ, apă, aer, foc. So everything, before this table was a table, somebody thought, I would like to have a round table. I'll make it out of metal and I'll make it black. Deci, înainte ca această masă să fie masă, cineva s-a gândit la un moment dat, a avut ideea că ar fi bine să existe un obiect care să fie din tablă, să fie rotund și să fie negru. So that's the fire element. So Right. if you have no fire, which means you have no passion, means you're just, That's depression. yeah, you're depression. You're really not creative, right? Deci acesta este focul, ideile. Dacă nu ai foc, atunci probabil starea va fi o stare letargică și da, va lipsi pasiunea. So it's really hard for you to come from a creative point of view if you're just depressed and sad. Deci e destul de greu de crezut că vei ajunge într-un punct maxim al creativității într-o stare de depresie. I will take a moment then to acknowledge my colleagues, and especially Christina, our designer colleague, that she thought of bringing the red chairs. So she brought creativity to our guests. Yes. Le mulțumesc colegilor mei care, iată, au adus focul ca element, invitații noștri să aibă creativitate aici, la Canal 33. Exactly, and that's the difference. When you start to think a little differently, then you can start having new results. Okay. Da, exact aici este diferența. În momentul în care, în care începi să gândești un pic diferit, în momentul acela devii creativ și începi să ai rezultate. But if you don't open yourself to new things, then you always can have the same results. Și dacă nu te deschizi către lucruri și acțiuni noi, atunci probabil vei avea mereu aceleași rezultate. Okay, so it was the idea and fire. A fost ideea și focul. Then you said water and So air. we have the next after fire would be air. Now what's air? Air is about the thought. It would be about, okay, so I have an idea and I want to open a business. Air would be what type of business? What, an ice cream shop, for example. Deci după foc vine aerul și aerul se referă la gând, la gândire. Deci, ok, mi-a venit ideea să deschid un business, dar acum să vedem ce fel de business va fi. O să fie o gogoșerie, o să fie o televiziune pe cablu. So if you're having a lot of ideas, that's great, but it's not clear, it's not focused yet. That you would connect with the air. So, așa că dacă ai o idee, este ceva nemaipomenit. Însă, după aceea, ca să te apropii de aplicarea ei în practică, va trebui să te conectezi cu elementul aer al gândurilor. So you can go outside, you can connect with the wind, and you can feel the breeze on your face. Așa că poți să ieși afară și să simți vântul, să simți briza pe fața ta. But it seems so simple, right? Like just feeling the breeze, how is that going to work? Well, are you aware of the breeze? Are you aware of the heat? Are you aware of the water? Are you aware of the earth under your feet? Most people aren't aware. Pare foarte simplu. Doar ieși afară, simți vântul și gata, ai început să gândești și să pui la cale. Dar oare ești conștientă de vânt? Simți cu adevărat briza? Simți cu adevărat căldura și te lasă simți? Ești conștientă de asta? Simți pământul? So, yeah. So yes, what you're saying is that it's you just go out speaking on the phone and doing your walks
and you're connecting with the elements. You have to be present. Yes. Nu? Deci nu doar mergi tastând acolo la butoane și te-ai conectat cu elementele. Trebuie să fii conștient de ceea ce faci. That's the difference, because most of us, we're not living. We are just surviving. That hurts. Yeah. Exact aici este diferența, pentru că majoritatea oamenilor nu trăiesc cu adevărat, ei doar supraviețuiesc. You know, so we're just surviving. We are on autopilot, and we're just going from one place to the next until something makes us stop. Deci doar supraviețuim, suntem pe pilot automat și tot ce facem este să ne mișcăm dintr-un loc într-altul până când ceva ne oprește. Something not necessarily nice. Deci nu neapărat ceva It drăguț. can be, yeah. And sometimes maybe you need to slow down because you're working too much and you're moving too fast, and then you get sick sometimes or something, and something happens, and you have to slow down and rest and, you know, stay in bed maybe for a few days. Foarte probabil. De multe ori este nevoie pur și simplu să încetinești, pur și simplu să modifici ritmul, să te odihnești, să-ți îngădui niște timp de refacere. So it's much better if you are proactive and you decide, I'm going to take charge and I'm going to make this happen instead of waiting for it to happen to you. Deci e foarte recomandabil să fii proactiv și să faci tu lucrurile să se întâmple, să le decizi, să le pornești în direcția dorită de tine, în loc să aștepți pur și simplu să ți se întâmple. Okay, and there we go to water. Și ajungem la apă. Water is life, right? So water is good. Water is about planning. It's about organization. I know some people don't like organization. Right? Yeah. Some other people. Some other people, I don't know. Probably not you. Acum, ajungând la apă, apa aduce în discuție planificarea, organizarea. Știu că sunt mulți oameni cărora nu le place organizarea și planificarea. So, if you have a hard time planning, organizing, get a fountain in your house. That's something you can do. You just have a fountain. Having that water energy moving, because it's moving. Deci dacă ai dificultăți în a te organiza sau a planifica activitățile și timpul, atunci pur și simplu adă cumva elementul apă în casa ta. Poți să pui o fântână mică, un susur de apă, o apă care curge. So, you know, you can go to the beach, you can go to, you know, in the water. Be aware of the water, how it feels, and this too. Poți să mergi oriunde este apă, poți să mergi la o mare sau un lac, poți să te conectezi, oricum te conecta cu apa, doar să fii conștientă că ea este acolo și că tu te conectezi cu ea. So then you have the idea, I like to open up a business. And then it goes to the air. What type of business? Oh, an ice cream store, gelato, right? And then the planning. Where is it going to be? It's going to be in the center. Deci ai o idee minunată, vreau să-mi fac un business. Apoi începi să gândești și ajung la concluzia că da, vreau să-mi fac un magazin de înghețat, o gelaterie. După care începi să planifici. Unde va fi? Păi o să fie pe strada aceea. And then you have all this idea, and someday I'm going to open this. You need to take action. You need to go and you sign a contract and you open the store. I'm going to hire 3 people and you open the store. Și apoi va trebui să te conectezi, cum spuneam, cu elementul pământ. Adică după ce ai făcut toți acești pași, va trebui să faci și acțiune, adică să te duci să semnezi un contract, să deschizi magazinul și știi că vei angaja 3 oameni, să ai casă de marcaj toate. And that's the ideal, perfect steps. Now, if you're missing passion, I don't know what I want to do, I don't know, then you're missing what element? Fire. Deci asta ar fi cazul ideal de structură, niște pași de urmat în cazul ideal. Dacă, de exemplu, nu ai focul ca și conectare sau ca și parte din ființa ta, atunci probabil o să fii apatic și tu gândești ce să fac. So what can you do? You can go and you can connect to the element of fire. You can go out into the sun instead of staying inside, just waiting for things. Go outside, connect with the element of fire. Și atunci ce poți să faci este, în loc să stai în casă să visezi numai, sau nici măcar să visezi că n-ai ideile, n-ai lipsește elementul foc, ce poți să faci este să ieși afară, să te conectezi cu căldura soarelui, cu focul acela, să fii conștient de el, să lasă-te pătrunde și atunci lucrurile se vor îmbunătăți. Again, I know it seems simple, but you need... A little bit too simple, you have to understand. It seems too simple. I understand. And for an engineer,
it was like, no, it can't be this simple. Știu că pare simplu și ca și inginer mă tot gândesc, este mult prea simplu ca să fie real. But I can tell you, if you're missing one element, you will not manifest. You will not bring it into the world, right? Dar ce pot să spun este că dacă îți lipsește un element sau dacă eviți sau eziți să te conectezi cu el, atunci probabil nu o să ajungi la manifestarea care e atât de necesară aici. So awareness is key. You need to be aware that you create through elements, through action, through ideas, through planning, through all this, and it's all tied together. Deci, practic, conștiența este cea mai importantă aici, pentru că trebuie să fii foarte conștientă că te conectezi cu foc, cu aer, cu apă, cu pământul, respectiv ai ideile, ai gândurile, ai planificarea și acțiunea. What if you have too much of an element? What if you have too much thoughts? What if you have too much passion? Or too much planning? I plan for the last 20 years to write a book. It's a really good question, and there's a lot of... Ce se întâmplă dacă ai prea mult dintr-un element, dacă gândești prea mult, dacă amâni prea mult, dacă... Yeah, everything's about balance, right? So you really want to try to bring these elements into balance. There are specific techniques that you can do for each one. You know, learning about who you are is very important, like doing the Empower Thyself class or some other classes that we offer at the Mystery School will help you to be able to find balance in that. E o întrebare foarte bună și, într-adevăr, cel mai important în toată această abordare este echilibrul. Și da, atunci trebuie să cauți echilibrul și asta poți să o faci în mai multe feluri. Sunt diferite tehnici pentru a obține acest echilibru, sunt diferite cursuri pentru aceasta, cum ar fi Empower Thyself, inițierea sau altele. Yeah. You brought up the word mystery schools. Do you imagine, again, as an engineer, then when you mention mystery schools, people are looking like, right, I know. okay? Și acum că tot am vorbit de școala misterelor, și evident și eu la început și multă lume care mă adresez, când aud de școala misterelor, zice, da, bine. Why mysteries? Do we still need mysteries? Why is it called mysteries? Well, mystery is what? It's something that is unknown to you right now. Yes? Okay. Misterul ce e până la urmă? Este ceva ce ți este necunoscut ție acum. So I know that there's like radio waves and, you know, TV signals that are all going around us right now, but I can't see them. Correct? Știu, de exemplu, că sunt tot felul de unde radio, de semnale TV și de alte tipuri de unde care sunt în jurul nostru chiar acum, dar nu le văd acum. And I don't know if you know, but you have an energy structure. You have an energy, and you probably feel it, right? When you meet people, you can feel their energy. Maybe they feel good, maybe they don't, maybe you distrust them. Și nu știu dacă știi sau nu, dar și tu ai o structură energetică pe care o simt ceilalți și tu simți structura lor energetică în momentul în care te apropii și ai o discuție. Simți că se simt bine, că nu se simt bine. We're talking about the aura? Yeah, I'm talking about the aura. The aura. So the aura, when I did the first Mystery School class, I didn't know what an aura was. I had no idea. Da, vorbim despre aură și în momentul în care am făcut primul curs din cadrul Mystery School, habar n-aveam ce este aceea o aură. So that was new to me. So a mystery was revealed, that we have an energy structure, and once you're aware, then you can start to feel it. Și pentru că era nou pentru mine, iată, un mister mi s-a dezvăluit și de atunci sunt conștient că da, avem o aură pe care putem să o simțim și da, putem să folosim asta. Even though some of those mysteries aren't quite mysteries. It was for me. Well, you entered in a church and you've seen all the saints with that design, but we never questioned what it is. Yeah. De fapt, aura n-a fost niciodată un mister pentru noi. Dacă nu ne-am întrebat, nu îngerii aceia și sfinții din biserică, ce înseamnă chestia aia rotundă din jurul capului? Well, aura. Yeah. So it's there, but we don't notice or we don't think about it. We're not aware. Going back to awareness. Back to awareness. That's why it's important to be aware that you are these elements. And once you're aware, then you can change it so that you can see where you're missing and you can bring that element back.
Deci da, aura este acolo și dacă știm noi de ea și dacă nu știm, probabil ne-am obișnuit deja cu ea, dar ce este foarte important este să fim conștienți că aceasta există, după cum e important să fim conștienți că ne legăm într-un fel sau altul de cele 4 elemente, pământ, apă, aer, foc, și că putem să lucrăm la a echilibra acestea. Channel 33, it's a news television, but also it's open to this kind of mystery. We even have a television show called Everything About Kabbalah. So we know from our colleague Tea Haimovitz some things about the tree, the Kabbalah tree. What is the connection actually with the Kabbalah tree and the elements? And also with the ages? Are we more connected with certain elements when we are kids, and then teenagers, and then youngsters? Știm și mulțumim Tea Haimovitz pentru Kabbalah 100%. Suntem și dumneavoastră știți câteva elemente despre Kabbalah. Îl întrebam în calitate de profesor de Kabbalah care este legătura dintre copacul din Kabbalah și elemente și vârsta noastră și elementele. Suntem mai legați de pământ oare când suntem copii sau invers, de foc? Yeah, good question. So, because Kabbalah, actually, the tree of life, it's actually everything. It's everything. It's us. It's our DNA, right? It's all 4 of the elements. So, really, in the physical world, you cannot separate the 4 elements from anything. Într-adevăr, studiul Kabalei, respectiv arborile sefirotic, arborile vieții, reflectă totul. Și acolo găsim și cele 4 elemente, găsim și vârstele și, într-adevăr, este foarte important să ne dăm seama că nu putem separa cele 4 elemente de natură și nici ele unele de altele. Eu mă laud că am copacul vieții la mine tot timpul, așa că dacă vreți să-l luați în detaliu. Yeah, it's beautiful. And then as far as children, they're born with a really close connection. They really enjoy things, they play, they're in the water, they really connected with the elements. And then as we get older, we start getting more serious, you know, we stop really engaging all of the elements and joy that we have when we're children. De exemplu, copiii când vin sunt foarte conectați în general și mai ales de elemente, pentru că ei se bucură de fiecare moment, se joacă, sunt acolo când fac, indiferent ce fac, dacă plâng, dacă se joacă, sunt acolo, conștienți 100%. In fact, there's a lot of writings, like in the Bible and other scriptures, that to enter the heaven, to enter God's kingdom, you have to have the eyes of a child. Iar mai apoi, pe măsură ce înaintăm în vârstă, devenim tot mai serioși și mai atenți și poate mai deconectați. De exemplu, în Biblie se zice foarte clar și în alte scrieri că pentru a intra în Împărăția lui Dumnezeu trebuie să ai ochii și sufletul unui copil. And yet, you know, to a man that reminds like a kid, he seems immature. Yeah. So where is the difference? I mean, how can you remain a child but not to be infantile, you know? Childish. Yeah, but not even childish, not mature enough. Yeah. How, I think we want to be serious so we don't mess up our life also. Yeah. So how much fire can we bring into our life without burning the earth? Yeah. Pentru că până la urmă nu ne place să avem deschiderea unui copil, dar cât să avem din deschiderea unui copil până să nu dăm în infantilitate și să ne pierdem maturitatea. This is why it's so important for us to know ourselves. If you know yourself, then you can understand where to apply certain things when you want to apply. So one thing that obviously acting like a child in a relationship is not a good idea, yes? Este foarte, foarte important să te cunoști pe tine însuți și mai ales să știi, să-ți dai seama când și cum poți corecta anumite aspecte. De exemplu, într-o relație să te porți copilăros nu e neapărat o idee de succes. But to be able to look at new things with open arms, as if you're a child seeing it for the first time, that's for me, that's really amazing.
Pe când, de altă parte, să te uiți la orice aspect posibil cu ochii copilului, cu entuziasm, ca și când l-ai vedea pentru prima dată, este ceva pentru mine foarte important. And I remember when my son was born, he was just born. And if he was maybe, I don't know, he was still in the crib, and I bought him a rocket, a water rocket, because I wanted a water rocket. So I bought it for him, and like, I had to wait years for him to use the water rocket with me, but I was so excited for him to do that. Now, you know, why do we lose that? Why? So I was waiting for him to be born so that I could enjoy something that I enjoyed younger. Why not? De exemplu, eu am aminte când s-a născut fiul meu, era încă mic în leagăn și am cumpărat o rachetă de apă, o jucărie. Și deși el evident nu se putea juca cu ea și atunci m-am întrebat, ok, dar de ce a fost nevoie să aștept atâția ani? De ce am cumpărat-o? Pentru că eu nu mi-am permis-o niciodată. Și mă întrebam de ce a fost nevoie să aștept atâția ani să se nască fiul meu pentru a-mi da permisiunea să-mi cumpăr acea jucărie pe care mi-aș fi dorit-o. Okay, so a little bit we got it. Okay, we need 4 elements in balance. Now, the last 3 minutes of our show, Okay. I just want to touch another subject. If you brought childhood, am înțeles cu elementele și acum, în schimb, aș vrea doar așa să ating cu vârful degetului elementalii. So, how about elementals? What are those? Okay, so each element, we could say, has elemental beings, okay? So, for example, in water would be like what we would call undines. You can learn all about this in the Journeys of the Spirit class, which I think we are going to do in June. In June. Deci Eric va fi înapoi în România în iunie și va preda astfel de clase. Journeys of the Spirit, poate cele 12 rase. You know, and then fire is salamanders. And if you ever look at the fire next time you see a fireplace. Okay. And you'll see like little, I would say beings, but you see like movements in the fire. And you could think, oh, that's just fire. But the more you pay attention, the more you realize that there is something there. Sau data viitoare când te vei uita la un foc, te invit să te uiți în flacăra acestuia și să vezi că sunt tot felul de lucruri care par să se miște acolo și cu cât te uiți mai mult, cu atât îți dai seama că acolo într-adevăr este ceva. And I'm an engineer, okay, so I'm very grounded. I know sometimes you listen to this and you think, wow, yeah, elemental beings. But I can tell you that from someone who is very skeptical and someone who is very logical, I now know that this exists. Why? Because I've experienced it and I've connected with it. And people can say it's crazy, whatever, but I know. I know because I've had that experience. Și acum, pentru o ființă foarte logică și cerebrală, cum sunt eu ca și inginer, mi-e foarte, foarte greu să cred că toate acestea există. Dar acum, da, știu că există și motivul pentru aceasta este că am experimentat. Și acum, dacă eu am trecut prin niște lucruri și am experimentat, nu mai e vorba că eu aș crede ceva, ci știu. Well, basically, this is the idea of all our shows. It's an invitation to experience. So, thank you very much for joining us today. Thank you very much for helping us. Și după cum știți, fiecare emisiune a noastră aici la Canal 33 este o altă ușă deschisă, cum spune soțul meu. E o altă invitație în a experimenta. Invitații pe care îi aducem de fiecare dată sunt oameni speciali, sunt oameni care știu ceea ce fac, însă ceea ce vă invităm pe voi este să experimentați, să nu credeți, să nu înghițiți pe nemestecate, ci să experimentați viața, pentru că despre acest lucru vorbim, despre a te cunoaște pe tine însăți sau însuți și să te experimentezi în toate aspectele ființei tale. Vă mulțumesc pentru participare, vă mulțumesc pentru atenție, le mulțumesc colegilor mei, rămâneți pe Canal 33, la revedere!